Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta despre iubire, despre conexiuni și despre evoluție. Această lectură, de asemenea, este nu doar pentru cei care aveți decât soarele, ci și poate luna, Venus sau ascendentul în Zodia Berbec. Ca de fiecare dată vă readuc aminte că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mult mai mare, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Pe scurt, voi face două lecturi de dragoste, una și prima de-al minteri pentru cei care se află într-un cuplu, iar cealaltă pentru cei care sunteți singurei. Alegeți lectura în care voi simțiți că vă regăsiți în acest moment, fără să forțați foarte mult lucrurile. Sunt lecturi generale, atemporale, așa că mesajele pot deveni relevante acum sau mai târziu, în funcție de parcursul fiecăruia și, desigur, de momentul în care voi urmăriți această lectură. Este posibil să rezonați poate cu tot mesajul sau doar cu o parte din el sau poate chiar deloc. Asta pentru că relațiile sunt diferite, iar aceste lecturi au un rol de ghidare și clarificare. Nu uitați, ca de fiecare dată când am ocazia, vă readuc aminte, tarotul nu obligă, ci doar prezintă energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce voi simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Așa că, dragilor, ascultați cu deschidere, dar rămâneți ancorați în voi înșivă, păstrându-vă libertatea de a alege, astfel încât aceste mesaje să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină cu adevărat. Și începem prima lectură pentru cei care formați deja un cuplu, pentru dragii mei din Berbec. Să vedem care sunt energiile, cum evoluează relația voastră. Să vedem. Se pare că unii dintre voi sunteți un pic necăjiți, aș spune. Sper să se vadă. Bun. Dragilor, cum sunteți voi, cei care mă urmăriți în acest moment? Sunteți într-o perioadă destul de tumultoasă. Este ceva care v-a dezechilibrat. Este cum să spun eu, o atitudine foarte agitată din punct de vedere intern. Aveți poate revelații bruște sau poate a apărut o schimbare bruscă în ceea ce privește viața voastră sentimentală. Sunteți parcă pe un butoi de pulbere, o situație care parcă nu mai rezistă foarte mult. Vă gândiți serios la ceea ce poate nu vă mai servește sau poate traversați în acest moment o experiență cu un impact pe care nici măcar voi nu l-ați prevăzut. Aș spune că posibil unii dintre voi să vă gândiți la separări sau poate să aveți foarte multe îndoieli în ceea ce privește relația voastră. Cumva parcă puneți așa totul sub lupă și încercați să vedeți exact posibilitățile. Cumva eu aș spune că asta e posibil să fie alimentată și de altcineva din jurul vostru, de această stare de agitație, de îndoială, de multe întrebări
care parcă nu-și găsesc răspuns, dar această energie a turnului este alimentată și din exterior. Cum este perechea voastră? Perechea voastră este, aș spune, cel puțin din câte văd eu aici, relația voastră totuși are ceva durată. Nu este o relație neapărat de scurtă vreme. Perechea voastră, la polii opuși aș putea să spun, vede, cum să spun eu, vede lucrurile destul de stabile, vede lucrurile destul de solide și mai ales pentru cei care încă nu ați oficializat relația în sine, chiar se gândește la acest lucru. Un alt punct interesant ar fi acela că își dorește stabilitate, își dorește o siguranță care să dureze. Este adevărat că perechea voastră e posibil să aibă o legătură foarte strânsă cu familia de unde provine. Și poate că acesta să fie un factor declanșator în ceea ce vă privește pe voi. Are o profundă conexiune cu propria familie și cumva, totuși să știți că este dispusă la un puternic compromis în ceea ce privește relația voastră. Deci vrea ceva de lungă durată. Vrea ceva solid împreună. De asta am spus că sunt niște energii un pic destul de opuse. Ce proiecte, ce comunicare există între voi? Aș zice că este o comunicare la limită. De ce? Tind să cred că voi, așa cum am mai spus, sunteți în această energie de aproape că explodez. Totuși există aici un soi de comunicare destul de asertiv, un soi de comunicare destul de, cum să spun eu, de tolerant. Aș spune că voi clar nu știu câtă răbdare mai aveți, dar din partea cealaltă, arcanul major forța, nu știu dacă zodia leu vă spune ceva și să știți că predomină zodiile de foc, la fel ca și voi, berbec, leu, săgetător, dar aș spune că există foarte multă toleranță în ceea ce privește comunicarea și din să cred că această toleranță se încearcă cumva din ambele părți. Poate că mai mult de pe partea perechii voastre, dat fiind și energia pe care voi o aveți în acest moment. Este, cum să spun eu, nevoie de răbdare, de echilibru. Este o căutare, aș spune, de momente mult mai romantice, de momente mult mai pasionale. Trebuie să vă spun că, din punctul ăsta de vedere, există poate și un proiect în comun. Există ceva în comun care încă, să zicem, vă ajută. Există ceva care vă leagă și care vă ajută în aceste momente pe care voi le vedeți sau le percepeți cel puțin destul de dificile. Ce este de asemenea interesant, ce vă poate uni în următoarea perioadă, un cavaler de bâte. Dar știți cum e? Această carte reprezintă nu numai ce vă poate uni, dar și ce vă poate crea probleme. De ce spun acest lucru? Cavalerul de bâte, de obicei, dacă vorbim de voi, da? Ar fi de bine, ar fi ceva ce v-ar uni. De ce? Pentru că arată o energie foarte hotărâtă, care va lupta, care nu va da un pas înapoi. Dar dacă vorbim de o altă energie, dintr-o altă zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, atunci putem vorbi poate de un rival, care de asemenea nu va da un pas înapoi.
Sau putem vorbi de o situație forțată, care poate să, cum să spun eu, atât să vă apropie cât și să vă distanțeze un pic. Această situație poate fi legată chiar de o schimbare neașteptată de locuință, o schimbare de job, ceva care vine rapid, ceva care vine neașteptat. Tind să cred totuși, dat fiind restul de cărți, că această situație totuși va avea un rezultat pozitiv, adică va încerca să vă unească cumva. Dar trebuie să vă spun de asemenea că e nevoie de un compromis și nu neapărat din partea voastră, ci din partea ambilor. Trebuie să existe sinceritate, e posibil să fie nevoie de o acceptare, de o promisiune serioasă, de un compromis serios. Dar, cum am mai spus, dat fiind și cărțile pe care eu le văd aici, lucrul ăsta chiar se poate realiza, chiar și dacă vine această schimbare, lucrul ăsta să vă ajute, să vă unească și mai mult. Care ar fi sfatul, să zicem, sau ce vă poate face să fiți atrași unul de celălalt mai mult? O regină de bâte, alte zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Cine spune această regină de bâte? Reprezintă o energie dominantă, o energie decisă, o energie care nu renunță așa de ușor și tind să cred că este foarte mult vorba despre voi. Există probabil că următoarea perioadă va fi o perioadă în care nu veți accepta răspunsuri negative. Veți încerca să ieșiți în evidență, veți încerca să puneți ceea ce este necesar de pus în relație, ca relația să funcționeze. Și asta este un lucru important, că nu renunțați. De asemenea, mai putem vorbi, nu știu, de acțiunea unei terțe părți, adică unei persoane din exterior, care, desigur, poate să acționeze atât pozitiv cât și negativ și chiar nu pot să vă las așa. Dar să știți că dacă vorbim de o persoană din exterior, această persoană își va căuta viața către alte zări. Cu acest 6 de spade. Își va căuta viața în altă parte. Cum de asemenea, dacă vorbim strict de voi și de energia voastră, posibil ca următoarea perioadă să programați o călătorie în doi, da? Sau o călătorie cu familia voastră. Poate aveți copilași. Să știți că și cei care aveți copilași e un factor important care poate ajuta atâta timp cât nu devine obligație. Dar o călătorie, să zicem, în relația voastră, în familia aia pe care voi ați construit-o. Chiar dacă posibil să aveți și copilași. O călătorie care să vă redeschidă un pic, să reînvie așa relația și să vă ajute. Să vă ajute să treceți cu bine peste toată această energie de îndoială, de stres, de agitație internă. Haideți să mergem mai departe și să vedem un mesaj pentru voi. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din berbec. Mesaj important. Ține ușa deschisă. Nu fi foarte focusat, foarte atentă către ușa care se închide. Și pentru că în acest fel nu vei vedea cea care tocmai se va deschide pentru tine. De fapt, este un îndemn de a
cum să spun eu, de a nu fi atât de sigur că lucrurile sunt așa cum ți se expun sau că nu mai există speranță sau că nu se mai poate face nimic. De obicei, atunci când ceva avem senzația că, sau certitudinea, poate unii dintre voi, că ceva s-a închis, de fapt, în altă parte, dacă nu se deschide o ușă, o fereastră, sigur se deschide. E o lecție. E ceva ce trebuie să deprindem, să învățăm și să ne o asumăm. Și probabil că asta este, cum să spun eu, a nu lua decizii pripit, a analiza foarte bine lucrurile, dat fiind această energie a turnului. Haideți să vedem ce gânduri, sau mai bine zis, sentimente poate gândite, dar nerostite. Da, avem aici ce sentimente ascunse, ce gânduri ascunse și pe care voi trebuie să le știți. Mă focusez sau sunt atentă mai mult pe viața mea. Nu pot în acest moment să îmi fac griji vis-a-vis de tine. Pot să fie ale voastre, pot să fie ale partenerului, partenerei voastre. Această situație a devenit destul de dificilă pentru mine să o pot manageria mental, pentru că efectiv simt că mă epuizează. Sunt mesaje care intuitiv vă pot spune, cred că se referă foarte mult la energia voastră și la faptul că este într-adevăr ceva care vă epuizează și în special mental, dar eu sper să-i dați de capăt. Sper să-i dați de capăt. Bun, dragilor, trecem la a doua lectură pentru cei care sunteți singurei. Începem lectura pentru cei singurei, să vedem care este evoluția pe partea asta sentimentală pentru dragii mei din Berbec. Să vedem ce gânduri aveți, cum vedeți lucrurile și de ce nu ce va duce viitorul apropiat. Bun. Dragii mei, voi în acest moment, din câte văd eu aici, sunteți într-o fază în care sunteți un pic mai atenți la felul în care ieșiți în lume, la propria persoană, la cum să fiți mai atractivi, la acea idee de formare poate a unei relații, a unei familii și dorința asta de ca lucrurile să ajungă, dragostea adevărată să ajungă în viața voastră. Poate că unii ați descoperit, da, eu chiar pot fi atractivă, eu chiar pot să îmi îmbunătățesc imaginea și în felul ăsta să fiu mai magnetic, mai magnetică și să pot atrage viitori sau viitoare pretendenți, pretendente. Acum, ce gânduri aveți, ce planuri aveți? Așa cum am mai spus, poate unii dintre voi gândiți un nou început cu cineva, poate dintr-o zodie tot de foc, Berbec, Leu sau Săgetător, dar în mare parte există o atracție destul de mare vis-a-vis de o persoană tânără, o persoană aventuroasă, energică și de care voi sunteți atrași
mai mult prin atitudinea acestei persoane și nu neapărat cu atrași de partea sa fizică. Chiar dacă interesul vostru se pune accent foarte mult pe cum arătați voi exterior, totuși există o atracție aici vis-a-vis de cineva poate mai tânăr decât voi sau cineva care poate l-ați cunoscut la locul de muncă posibil, dar este cineva care va trage pur și simplu prin maniera sa de a fi, prin felul său de a fi, prin atitudinea pe care o are. Și probabil că vă doriți chiar un nou început cu această energie. Dacă nu vorbim de acest lucru, putem vorbi de acel plan care să-ți schimbe viața într-un mod pozitiv. Cumva vreți să aveți ceva favorabil în viața voastră sentimentală, să se întâmple ceva, sunteți optimiști, ceea ce nu este rău. Cum vedeți voi lucrurile? Voi le vedeți destul de riscante, să zicem așa, dar aveți această energie a nebunului, da? De a avea noi experiențe, chiar dacă există posibil și o mică teamă vis-a-vis de aceste riscuri și ce implică ele. Nu știu, poate că trebuie să plecați într-o călătorie și aici aventura, nu, să deschid noi orizonturi, noi posibilități de cunoaștere. Totuși, felul în care voi vedeți lucrurile, sau poate cum ar trebui să vedeți lucrurile pe viitor, implică acceptarea unor riscuri. Acum, depinde foarte mult de voi. Dacă vă simțiți pregătiți pentru un compromis sau dacă veți găsi ceea ce voi căutați. Ceea ce, din punctul vostru de vedere, poate semnifica un început de relație serios. Cu ce experiențe veniți voi din trecut? Posibil să fi avut o experiență sentimentală cu o energie mai în vârstă decât voi, o energie, eu aș spune, sentimentală, calculată, diplomată, calmă, cineva care poate vă tolera multe lucruri și căreia poate nu-i plăceau foarte tare conflictele. Totuși aici a lipsit ceva. Aici a lipsit ceva, cumva parcă nu a fost de ajuns. Acum, dat fiind și faptul că vorbim de zodii de apă, da? Această energie în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, voi fiind un semn de foc. Și semnele de foc de obicei sunt mult mai pasionale, mult mai focoase, mai ales când vorbim de iubire. Și atunci poate această energie să vă fi părut ok până la un anumit punct, dar ceva acolo să fi lipsit. Din câte văd eu aici, nu a fost o energie foarte rea, poate prea pasivă, să zic, sau prea înțelegătoare. Știți cum e când încercăm așa, facem tot felul de, în relații mă refer, și mai greșim, mai provocăm anumite discuții și la un moment dat celălalt îți acceptă aproape orice și devine frustrant la un moment dat, pentru că nu știu dacă ați văzut acele imagini, fac o mică paranteză, acele imagini în filme, da, când doi se ceartă și la un moment dat izbește așa pasiunea aia și nu se ia în brațe și iese acea pasiune din ei. Probabil, da, aici voi adaptați, să fi fost un factor sau un motiv care să nu vă fi plăcut foarte tare. Acum, ce aduce viitorul apropiat? Aduce un 8 de monede. Veți fi mult mai chițipușari, să zic așa, mai detailiști. Hai, să folosim așa ca să nu pocesc cuvântul. Veți fi mult mai detailiști, adică veți fi concentrați
de prioritățile voastre în primul și în primul rând, de ideea că în prima dată trebuie să vă canalizați pe propria voastră stabilitate și aș spune că veți fi axați pe relațiile concrete. Veți fi foarte meticuloși, foarte atenți pe viitor la tot ce ține de relațiile voastre sentimentale, de cum trebuie să fie ele. Nu veți mai scăpa din vedere acele amănunte care până la urmă s-a dovedit că făceau diferența. Și este ca o, cum să spun eu, ca o propunere personală pe care voi vă faceți. Pe viitor, în primul și în primul rând, îmi stabilizez eu propria mea situație, să ai o bază stabilă, după care începeți să creați relații la modul cel mai concret, la modul cel mai real. Ce aș mai fi vrut eu să spun vis-a-vis de această carte și legătura cu poziția sa, da, cum vedeți voi sau cum ar trebui poate să vedeți lucrurile. E posibil ca următoarea perioadă pentru voi să nu fiți foarte mult angrenați pe ceva stabil. E ca o tatonare a terenului. Ori pentru că implică destul de multe riscuri pe care poate nu vreți să vi le asumați de moment, ori pur și simplu aș spune, vreți să vă simțiți poate un pic mai liberi? Sau poate că, nu știu, există alte arii ale vieții voastre care au nevoie de o stabilitate, cum ar fi, de exemplu, partea profesională sau partea financiară. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce mesaj am pentru voi, ce mesaj romantic am pentru voi, dragilor. Oh, ce interesant! Avem iertare și a te îndrăgosti. Lasă ca apele vindecătoare să-ți spele orice urmă de durere din trecut, și aici apare iertarea, și mai avem, dintr-o dată vei simți că acel sau acea este unicul sau unica. Deci, posibil în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, să aveți parte de acest sentiment unic, în care întâlniți o persoană și pur și simplu simțiți că el este, ea este ceea ce voi căutați. Asta, desigur, include și, cum să spun eu, spălarea, vindecarea acelor răni de care poate mulți dintre voi ați avut parte în trecutul vostru. Încă un mesaj ascuns, gândit, dar nerostit. Poate să fie al vostru sau poate să fie al unei persoane de care voi cumva ori sunteți interesați, ori ați fost interesați. Și avem chiar două gânduri, două mesaje gândite, dar nerostite. Îmi este teamă că sentimentele mele nu sunt reciproce. Îmi este teamă că sentimentele tale nu sunt, pentru mine, nu sunt reciproce. Adică, cumva, simțiți diferit, sentimentele sunt diferite. Mă simt singură în întuneric, unde este lumina mea. Aici, adaptați, este o chestie internă, e o chestie care se trezește și cu siguranță mulți dintre voi știți de unde ar putea veni aceste gânduri, aceste mesaje gândite, dar nerostite.
Bun, dragilor, acestea au fost mesajele pentru voi. Sper că aceste lecturi v-au adus ghidare, claritate și, nu știu, poate o nouă viziune asupra vieții sentimentale. Eu oricum vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase, și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.